Ați văzut exemplul de la Târgu Neamț cu managerul spitalului? Eu am văzut. Care îl voi aplica cu siguranță și aici la nivel de județ? Managerul spitalului, fără a avea nicio treabă politică, implicare politică sau altceva. Ba chiar ați avut și contre cu el. Am avut și contre cu el, da. Și acum, ieri am avut contre cu el pe un proiect european. Da, bine, constructiv. Da, managerul spitalului la Târgu Neamț, nu vreau să se supere nimeni, și a făcut echipă. Bun, dar acum nu o să mai fie manager. Plecați dumneavoastră și o să fie schimbat. Nu cred. Eu așa am auzit, că sunt alții care se încălzesc pe margine. Nu cred. Cred că ieri sau azi e joi, luni am semnat prelungirea cu contractul de management până la organizarea concursului. Păi asta vreau să aflu de la dumneavoastră, da. Dacă s-a semnat prelungirea până la... Dar stați un pic, să organizați din nou concurs? Nu îi se prelungește dacă are... Rămâne manager până se organizează concurs. După care, cine vrea să se înscrie asta la concurs? Asta e știre. Să se înscrie cum are drag. Dar eu vă spun că... Actualul manager al spitalului din Târgu Neamț, dacă nu va mai fi sau nu se va mai înscrie la concurs, este o mare pierdere pentru spitalul din Târgu Neamț.